Bună ziua, dragilor și dragilor! Sper că sunteți bine, că ați avut o săptămână frumoasă, că sunteți voioși și că ați putut să petreceți timp cu cei dragi. Ca în fiecare duminică ne vedem și acum. După cum vă dați seama de unde mă aflu și din ce e în fața mea, astăzi o să facem o altă rețetă. M-am gândit că a trecut ceva timp de când am făcut celălalt desert și că, având în vedere că e duminica, asta e o activitate bună. Să mai facem încă o prăjitură pe care după aia să o împărțim cu cei dragi. Ca și data trecută, am ales o rețetă ușoară, facem un pandișpan cu fructe. El, mă rog, inițial, adică ar fi pandișpan cu vișine, teoretic, doar că poate să fie cu ce fructe vreți voi. De-aia eu am zis pandișpan cu fructe. Eu, de exemplu, o să folosesc struguri, pentru că n-am găsit nici vișine, nici cireșe la magazin, că nu mai e sezonul. Dar puteți să folosiți ce vreți. Puteți să folosiți prune, puteți să folosiți struguri, puteți, dacă găsiți, să folosiți și vișine sau cireșe, dacă printr-o minune găsiți undeva. Dar da, ideea e că e o rețetă foarte ușoară și care nu are nevoie de foarte multe ingrediente. Bun, păi hai să începem întâi cu lista de ingrediente. O să mut eu telefonul ca să o pot citi. Bun, deci lista de ingrediente e așa. 100 de grame de margarină sau unt. Eu o să folosesc unt. 150 de grame de zahăr. 150 de grame de zahăr înseamnă 6 linguri. Un praf de sare, 3 ouă, 200 de grame de făină, 2 lingurițe praf de copt, 100 de grame de fructe, orice ar fi ce ați ales voi. Dacă folosiți fructe cu sâmburi, scoateți sâmburi înainte, mai puțin dacă sunt struguri, unde sunt foarte mici și nu contează. Și un zahăr vanilat, adică un pliculeț de zahăr vanilat. Se găsesc clar la magazinele românești. Bun, acum că avem rețeta, putem să începem. Bun, deci prima oară trebuie să preîncălzim cuptorul la 170 de grade. După care trebuie să frecăm untul sau margarina, ce avem, eu am aici, deci 100 de grame, cum am spus, să frecăm untul sau margarina cu zahărul și zahărul vanilat până când capătă o textură cremoasă. Bun, deci am aici untul, acum pun zahărul pe care l-am măsurat dinainte, cum v-am zis, 6 linguri. Bun. Și un pliculeț de zahăr vanilat, care are 8 grame. Deci, dacă cumva aveți zahăr vanilat vărsat sau mai mult, ne trebuie doar 8 grame de zahăr vanilat. Bun. Și trebuie să-l amestecăm până când capătă o consistență cremoasă sau o textură cremoasă. Astăzi o să fiu un pic mai leneșă decât data trecută, când am făcut cu lingura, și o să fac cu mixerul. Dar dacă nu aveți mixer, puteți să faceți și cu o lingură de lemn. Singura problemă este că o să dureze un pic mai mult timp. Bun. Așa. Mă și șterg pe mână. Bun. Nu vreau să vă nebunesc cu gălăgia asta timp de 5 minute sau cât îmi ia mie să fac asta să aibă o consistență cremoasă, așa că o să dau pauză la video și o să îi dau din nou start atunci când am ajuns unde trebuie. Ce am realizat acum, un truc pentru unt sau margarină, mă rog, nu e chiar truc, dar m-am gândit că e bine să specific, să lăsați în cameră, să fie la temperatura camerei înainte să faceți asta, că altfel o să fie foarte greu dacă îl luați direct din frigider. Și altceva ce cred că merită menționat, mi-am dat acum seama, să nu aveți un bol atât de mare ca al meu, cu cât e bolul mai mare, cu atâta vă îngreunați vouă munca, mai ales dacă faceți cu mixerul, că o să se împrăștie peste tot. Deci, un bol mai mic și untul la temperatura camerei. Asta deja făcusem, doar la aia cu bolul am greșit-o.
Bun, îi dau pauză și revin imediat. Bun, cât am dat pauză, am făcut asta cu mixerul încât să ajungă la o consistență pe care eu o consider cremoasă. Uite, e moale. Mai bine că n-ați văzut ce făceam, că v-ați fi dat seama că nu sunt deloc fată de casă dacă vedeați ce fac. Am dat de asta și pe laptop și peste tot am spoit când am făcut cu mixerul. Dacă nu aveți mixer, așa cum am zis, puteți să folosiți o lingură de lemn. Bun, și acum mai trebuie să mai folosim, am și curățat mixerul între timp, pentru că trebuie să mai folosim o dată. Cele 3 ouă trebuie să separăm albușurile și gălbenușurile. Și acum cu mixerul o să batem albușurile până când se face un fel de spumă de ou. Dacă n-ați separat până acum albușuri și gălbenușuri, cumva secretul pentru asta e atunci când spargeți ou, să-l spargeți la jumătate, așa încât să aveți două jumătăți egale de cochili, ca să puteți să mutați albușul dintr-o parte, să mutați gălbenușul dintr-o parte în alta, în timp ce albușul curge pe lângă coajă, cum ar veni, într-un vas, cum am făcut eu aici. Da. Deci ăla e albușul pe care l-am separat. Bun. Ce ar mai trebui să vă spun, și am zis și la rețeta trecută, dar la asta nu am uitat să spun, când măsurați, și vă zic că v-am zis în grame, dar v-am zis după aia și în linguri, o lingură are 25 de grame de zahăr și 30 de grame de făină, dacă măsurați o lingură plină. Deci atunci când zic 150 de grame sau 200 de grame, puteți să măsurați și cu lingura dacă știți chestia asta pe care v-am zis-o acum. Deci 150 de grame de zahăr sunt 6 linguri și 200 de grame de făină sunt cam 6 linguri jumătate. 6 linguri și 3 sferturi, de fapt aproape 7. Că 7 linguri de făină ar fi 210 grame, deci ar fi cu 10 grame mai mult decât ne trebuie. Așa că mai bine puneți 7 până la urmă, ca să fim siguri. Bun, acum o să mixez și ouăle astea, albușurile pe care vi le-am arătat, o să le fac și pe ele spumă. Din nou o să opresc filmarea momentan până ajung la spumă, că n-are sens să vă fac aici gălăgie timp de 5 minute sau cât mi-am mie să le bat spumă. Bun, revin imediat. Toată treaba a fost mult mai rapidă decât credeam. Cred că mi-a luat vreun minut să le fac spumă cu mixerul. Dacă nu aveți mixer, puteți să le faceți și cu telul, doar o să dureze mai mult. Și uite, astea sunt cele 3 albușuri care acum sunt spumă. Bun. Deci, am preîncălzit cuptorul, da? La 170 de grade. Am frecat untul cu zahărul și cu zahărul vanilat până a ajuns să fie cremos. După aia am bătut albușurile spumă și acum în bolul celălalt în care am bătut, în care am amestecat zahărul vanilat și untul sau margarina, aici, treptat, trebuie să adăugăm gălbenușurile de ou și să amestecăm bine. Bun. Ca să vă pot arăta asta, o să le amestec cu lingura. Pentru că dacă ar fi să le fac din nou cu mixerul, ar trebui iară să opresc și nu ați vedea cum le pun treptat. Bun. Deci am pus aici 3 gălbenușuri și acum cu lingura asta le separ ca să le pun unul câte unul. Și am pus în compoziție și acum amestec. Amestecăm bine, da? Substanța asta cremoasă de zahăr vanilat și unt. Nu știu dacă v-ați dat seama până acum, dar nu sunt neapărat o fată de casă. Nu gătesc foarte, foarte des. Îmi place să fac prăjituri, dar nici asta nu le fac foarte des. Dar cumva, mi se pare că văzându-mă pe mine făcând asta, ar trebui să vă dea și vouă încredere. Că dacă eu pot să fac asta și n-am foarte multă experiență, sunt convinsă că vouă o să vă dureze mult mai puțin
Și poate o să vă iasă și mai bine decât mie. Deci până acum am cam avut noroc, cam tot ce am încercat mi-a ieșit. Și vedeți, asta ce ziceam mai devreme, că e bolul ăsta prea mare. Asta e o chestie importantă, să ne alegem lucrurile pe măsura rețetei, că altfel după aia doar ne chinuim mai mult. Bun, deci am adăugat un gălbenuș. Mai adaug încă un gălbenuș. Opa. Bun. Amestec din nou. Și trebuie să amestecăm cu mișcări circulare, adică așa, în formă de cerc. Să mut eu și mixerul de aici. Bun. Și acum adăugăm și ultimul gălbenuș. Bun, și din nou amestecăm bine. Cu mișcări circulare. Și după ce suntem mulțumite de cum a ieșit și de cât de bine s-au amestecat cele 3 gălbenușuri cu untul, zahărul și zahărul vanilat, adăugăm praful de copt și făina. Bun. Făina am măsurat-o, 200 de grame. Bun. Făina și praful de copt. Zice 2 lingurițe praf de copt. Eu am un plic pe care are 10 grame și zice că se utilizează pentru 500 de grame de făină, un plic întreg. Cum noi avem un pic mai puțin de jumătate de atâta, avem 200 de grame, folosim un pic mai puțin de jumătate din plicul ăsta de praf de copt. Bun, cam atâta. Și acum amestecăm bine, circular, de jos în sus. Bun. Și după ce am pus astea, punem și spuma pe care o bătusem înainte. Este atât de spumă că aproape arată solidă. Deci a ieșit bine, a ieșit ce trebuia.
Și acum amestecăm, cum am spus, cu mișcări circulare, de jos în sus. Până ni se omogenizează, adică ni se combină toate între ele foarte bine. Că momentan la mine, cel puțin, sunt foarte separate. Și trebuie să fie mult mai bine amestecate de atâta. Să se facă un aluat. Așa trebuie să arate la final. Ca un aluat. Bun. Mă ridic în picioare că mi-e mai ușor să amestec așa. A început deja să prindă formă de aluat. Cumva de fiecare dată mă aștept să dureze mai mult sau să fie mai greu decât e de fapt. S-a făcut chiar frumos aluatul meu. Vi-l și arăt imediat. Uite. Chiar arată bine. Știu, par foarte neîncrezătoare, ca și cum mă mir că mi-a ieșit. Mă mir un pic, ce drept. De fiecare dată când fac o rețetă pe care n-am făcut-o foarte mult sau foarte des, mă bucur când văd că mi iese. Și mă și mir un pic, dar e mai bine să fiu surprinsă plăcut decât invers. Să mă aștept să-mi iasă și să stric ce am încercat să fac. Bun, deci amestecăm până este foarte fin și nu mai sunt cocoloașe deloc în aluat. Și după, fie ungeți o tavă cu unt și puneți niște pezmet deasupra, după care răsturnați aluatul în ea, fie o tapați cu hârtie de copt și atunci nu mai puneți pezmet, doar vărsați aluatul peste hârtia de copt. Bun. Cred că am terminat de amestecat. Acum mă duc să-mi aduc tava. Bun, am tava aici. Urmează să răstorn aluatul în ea. Foarte bine. După care, după pasul ăsta, întindem aluatul în tavă și ne punem peste aluat fructele pe care am ales să le folosim. Am zis la început, ai mei o să fie struguri. Voi puteți să folosiți orice altceva vreți. Bun. Și după ce punem și fructele în aluat unde vrem noi, o punem la cuptor. Și cam asta a fost. Nu o să vă mai arăt și pasul cu pusul fructelor și cu întinsul aluatului în tavă, pentru că mi se pare destul de ușor. Trebuie doar să îl întindeți așa încât să aibă o formă normală și să fie uniformă, adică să încercați
pe cât posibil să fie la același nivel peste tot, ca să iasă prăjitura la fel peste tot. Ca și data trecută, dacă iese ce ar trebui să-mi iasă, o să pun poze în comentarii. Dacă nu, puteți să credeți că nu mi-a ieșit, dar sper că vă iese oricum, pentru că pașii sunt cei corecți. Ce lipsește este experiența mea în domeniu. Sper că v-am distrat, sper că v-a plăcut, că ați învățat și o rețetă nouă pe care puteți să o faceți pentru copii sau pentru cei dragi. Noi acum ne vedem joi, cred că cu o poveste. Asta va fi ultima joi pe care o mai petrecem împreună, din păcate. Dar nu trebuie să ne concentrăm pe lucrurile triste și oricum acum aveți o groază de povești la care să vă uitați, o groază de înregistrări la care să vă uitați când vă plictisiți, dacă nu le-ați văzut sau dacă v-au plăcut și vreți să le vedeți din nou. Așa că totul este foarte bine. Până joi aveți grijă de voi, petreceți timp cu cei dragi, faceți din lucrurile pe care le-am făcut împreună duminica ca să ne relaxăm, dacă aveți o zi mai grea sau dacă sunteți stresați. Sau și dacă aveți o zi bună, tot e bine să vă dați 10-15 minute măcar pentru voi și să faceți ceva ce vă face plăcere. Vă pup și dacă faceți prăjitura asta, lăsați-mi și voi poze în comentarii cu ea, să văd vouă cum v-a ieșit. Până joi, numai bine! Pa, pa!